Ciao, noi stiamo... Io spuloso che dico cosa? Siamo amici. Io Io am merge un expediere a lumii. Nu știu că cosa și 2 ore ai tata nostru ce acolo băgăm și pula mea. Da, noi o să mergem acum să arătăm, vai să te în vreo 5 lei. Hai să vă arătăm casa noastră, vedeți? Vreți să vedeți conacul nostru? Vai, bă, hai să vă arăt. Uitați-o. Hai să căutăm Clau, că nu mă găsesc. Da. Hai că în grădină dormim noi. Hai să vă arăt acolo la copac, între copaci. Hai să vă arăt pe din afară cum arată casa noastră. Uite, aici am mâncat noi aseară. Unde ziceam, e snack, strasul meu. E chibritele. Adică nu fac noastră, dar mă rog, mă gândesc. Hai că vom pleca la bar și sau. Am văzut ceva, nu? Da. Mulțumim că ați vizionat acest program. Pa, pa! Nimeni nu poate, pula mea nu poate să stea fără frică. Nici o clipă. Pula mea e la fel ca ta, la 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 la, la la la. Pula mea,